Știați că puteți pierde luni de zile și mii de euro doar din cauza actelor greșite? Am trecut prin iadul birocratic și vă arăt cum am reușit. Salutare, dragilor! Azi o să vă prezint de ce acte am avut nevoie pentru autorizația de construcții, cât a durat să le obținem și, evident, cât ne-au costat. Hai să începem! În primul rând, înainte de a apela la un arhitect, am avut nevoie de un certificat de urbanism de informare, necesar și în discuția inițială cu arhitecta, pentru că are detalii legate de regulile din zona în care construiți. Acest certificat de urbanism de informare se obține de la primăria din zona terenului și aveți nevoie de actele terenului, o cerere completată și cartea funciară a terenului. Cel puțin de asta am avut noi nevoie. Dacă vreți mai multe detalii despre teren și zonă, am un video dedicat. După discuția inițială cu arhitecta, am semnat contractul și ne-am pornit pe treabă. Arhitecta să facă proiectul casei, aveți mai multe detalii legate de proiect în videoul dedicat. Noi să obținem primul act pentru autorizație, și anume certificatul de urbanism de construcție. Zis și făcut. Atât certificatul de urbanism de informare cât și cel de construcție ne-au costat 13 lei fiecare, iar cartea funciară am obținut-o online și de urgență și ne-a costat 70 de lei. Certificatul de urbanism de construcție a ieșit în aproximativ 3 săptămâni. În certificat se pot vedea toate actele, avizele necesare autorizației de construcții, cât și detalii legate de restricțiile din zonă. Toate acestea pot diferi de la o zonă la alta. Proiectul în sine, ce conținea documentația tehnică și proiectul de instalații, am descris în detaliu în video anterior, ne-a costat 13.500 de lei și am început pe 16 septembrie 2024 și am primit documentația de proiect pentru autorizație pe data de 31 ianuarie 2025. Pe lângă proiect am avut nevoie și de studiu geotehnic, ce ne-a costat 1800 de lei și a fost efectuat pe 14 octombrie 2024 și chiar s-a săpat la adâncime mare. Acesta este foarte important pentru proiectarea oricărei construcții, pentru a identifica terenurile cu probleme. Studiul de energii alternative, ce ne-a costat 1500 de lei, de care nu ne-am ocupat noi, ci arhitecta s-a asigurat că este făcut și depus în dosarul documentației. Avizele. Pentru avizul de mediu am depus cererea la sediu pentru mediu Ilfov și am plătit o taxă de 100 de lei, aviz pe care l-am obținut în 2-3 săptămâni. Pentru avizul și contractul de salubritate am depus la firma locală și ne-a costat 776 de lei și s-a rezolvat totul în aceeași zi. Pentru avizul de curent am fost la un punct local PPC, ce ne-a costat 113 lei și l-am primit după 3 săptămâni. Alte acte necesare de care s-a ocupat arhitecta, referate verificatori atestați și dovada înregistrării proiectului la Ordinul Arhitecților din România. Plan de situație pentru teren de la OCPI, ce ne-a costat 190 de lei și pe care l-am obținut online în termen de câteva zile. Copie legalizată act teren, obținută la notar, și încă o copie nelegalizată, ce au costat aproximativ 80 de lei. În ultima parte am plătit taxele aferente construcției, ce sunt calculate ca un procentaj din valoarea totală a construcției. Valoarea construcției este calculată de arhitectă într-un deviz atașat documentației de construcție a casei și sunt următoarele. Taxa ISC de 0,1%, taxa ISC de 0,5%, taxă de timbru de arhitectură de 0,05%. Toate aceste 3 taxe au fost plătite în conturi date de către arhitectă și am mai avut taxa de autorizație de construcție, ce a fost plătită la primărie. Toate aceste taxe ne-au costat aproximativ 3692 de lei. După ce am obținut toate aceste acte, avize și am plătit taxele aferente, arhitecta a pregătit dosarul cu documentația tehnică în 2 exemplare pentru a obține autorizația de construcție. Ambele dosare au fost depuse la primărie pentru a fi aprobată autorizația de construcție a casei mult visate pe data de 4 februarie 2025 și autorizația a ieșit pe 10 martie 2025, deci a durat o lună și ceva. Cu totul, actele, studiile, taxele și avizele necesare ne-au costat 8339 de lei și proiectul a costat 13.500 de lei. Deci pentru a obține
autorizația de construcție am plătit un total de 21.840 de lei, aproximativ 4.370 de euro, și a durat totul din septembrie 2024 până în ianuarie 2025, deci aproximativ 4 luni și jumătate. Cum vi se pare? La voi cum a fost? Țineți cont că noi o să construim în Ilfov, deci totul e mai scump aici. Fericire mare! După ce am obținut autorizația, a trebuit să depunem la ISC anunțul de începere a lucrărilor în 20 de zile de la depunere. Și ne-am pus pe organizat șantier, comandat materiale și antamat toate lucrările necesare. Vedeți ce urmează în episoadele următoare. Până atunci, vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos!